Și cedează acolo trebuie pus, că nu e. Treceți, vă rog, de pe partea carosabilă. Treceți Vi se pare normal ce se întâmplă în centrul ăsta aici? Nu știu o măsură să-mi dau cu părerea dictată. Ba, sunteți om, puteți să vă dați. Înțeles? Eu cred că puteți. Am o întrebare foarte importantă. Sunt mai multe tipuri de străzi pentru mașini. Sunt străzile pietonale în care mașina nu are drept ca pe o stradă normală cu de acolo, în care pietonul poate să treacă pe partea lui oricând. Adică, practic, trecerea asta de pieton e ilegală. Ori strada asta e exclusivă pentru mașini. Păi nu, eu vorbesc cum e normal. Adică cum e deci e o arteră pentru vehicul. Și unde e bordura care protejează pietonii? Unde e bordura care separează strada de mașini exclusivă pentru mașini? Cu siguranță în zilele următoare să făcună la Păi cum, dar e ilegal. Dar până atunci poți să-l calci cu un copil, acolo e o școală, dacă nu știi. Dimineața eu trec pe aici în fiecare dimineață cu bicicleta, văd copii pe aici. Mi se pare normal să treacă pe aici? Dacă nu, e un semn care e întors încolo. Eu nu-l văd semnul ăla. Din câte spuneți dumneavoastră, spuneți că ai cu trecerea de pieton. Ar trebui să fie siguranță. Dar dacă nu e nicio trecere, este un ei de o indicator, viață, copiii aia de când se știu pe aici. este un indicator montat pe care conducătorii auto au obligația să se respecte. Deci să noi mergem la dacă el mă vede bine, dacă nu, nu dă nimic. Merg pe mâna lui. Cum ar veni, nu mai ieșim nici din casă, că poate se întâmplă. Au obligația, nu? Să respecte. De aia sunt conducători auto. Nu este. Dacă îmi dai amândă, de a fost pe că n-a venit privat. Ce înseamnă ai grijă? Ai fost? Câteva articole pe care am găsit unele faine Eu îți spun, tranș de mergături.
Hai că-i trecere, bă, eu vreau să trec chiar. Trebuie să mergi pe jos. Piața e a noastră! Simțit rămâi în stradă, claxonezi. Așa! Ați văzut că se poate să dea și cu spatele totuși. Se poate cu spate, nu știu doar cum domnul dumneavoastră. Este și cum se poate, în mod normal. Eu propun să luăm mai mult semnele. Du, nu vreau să rămân fără basist. Unde le merg? Eu-mi dă dildoul. Dacă vine și foarte... Hai să luăm pe toate. Da, ține pe toate. Da, hai să ținem pe toate acolo. Doamnă, deci conform legii 60, copilul respectiv blochează o cale de comunicație. Cale de comunicație este un drum improvizat de Primăria Timișoara. Improvizat. Da, El a da? Păi da, dar dumnealor sunt proaste, nu noi. Bun, și atunci, de ce plecați de oameni așa absolut Doamne, fără haideți la sens? mașină și discutăm. Nu aici cu... Discutați aici. Dar de ce nu? Să vadă și lumea. Ați spus să nu le punem pe Bine, spațiu atunci verde, dați-mi un să document de nu facem vizită. zeraj, le-am arătat da, da, frumos. Numele Ia dite dumneavoastră de aici, are cineva buletinul dumneavoastră? Ca să stăm de vorba altfel. Are cineva buletinul dumneavoastră? Dar pentru ce aveți nevoie? Păi nu știu, Diferența de buletin am văzut. câteva persoane dintre dumneavoastră ori cărat aceste obiecte dintr-o parte în alta. Asta e problema. N-ați înțeles până acum, nu știți. Și acum am Murgine și mai cum, doamne? Dreptul să Da, Murgina, am înțeles. Așa am înțeles. Nu cred că ne cunoaște. N-are nicio legătură. Eu sunt prieten cu orice cetățean al nostru. În loc de sârmuri. 15 lei și ne mai dați și apoi. Și am și o 10 lei. Dar eu am 10 lei. Dar ce mai dai 5 lei? de asta le-am spus. Păi de asta mă pe ce motiv? Sunt cam mari. Sunt cam mari, sunt cam mici. Mai precoce. Sarcasmul nu merge cu uite pe fapt. Parcă șaseria. Ce drag! Ce fel de om sunteți? Ce? Explicați-mi care e finalitatea identificării persoanei. Da, pentru ce? Dacă nu Pentru ce? Ce a făcut?
ilegal. Deci curios, Pentru ce? Asta nu înțeleg. Pentru ce? Pentru un caz de scandal. Ce scandal? E un scandal? Noi cu dumneavoastră, din păcate, deși nu ne dorim asta, dar nimeni în societate nu nimeni aici. Să știți că chiar din Ce scandal? Chiar din amiciție v-am zis, nici de cum din Eu l-am văzut pe dâns. Și pe Ce-o blocat? Care cale? Vedeți că nu o să bloca nimic, doamnă. Vă dau dată legată. Schimbați limbajul, nu m-am lăsat cu plictiseală cu asta. Nu, suntem aici să ne dați. Amendă, vorbești prea plictisită. Sunteți legitimat. Nu, chiar nu știu asta, vă zic. Dacă era, probabil veneau cu hârtie și puteau în față și nu v-ați fi legat de noi, așa, fără să aveți o hârtie că e carosabilă aici? Păi nu, ei n-au hârtie, nu mai există. De la primărie, să ne prezentăm aici. Jandarmeria asigură și respectiv restabilește ordinea. Nu avem alte lucruri în această. Nu facem nimic ilegal. Au fost tulburări ale ordinii aici. Au fost tulburări grave de ordine aici. Nu înseamnă că au trecut strada. A blocat calea de comunicație. Comunicație? Da. Calea de comunicație, adică drum. Da, e drumul ăsta. Da, așa cum este, este improvizat, nu există marcaje de detalii. doamnă. Din punct de vedere legal, drumul nu există. Constituie contravenție și se întâlnește după amendă. Da, dar este drum, ca să fie aplicată legea 60. Că nu se poate aplica o lege Noi am blocat calea de comunicație. Eu fac Păi nu e așa se face. A fost mediatizată și cred cineva și asumă răspunderea dacă o mediatizat chestia asta și nu este. Deci știți că Întrebarea mea era dacă pentru mutarea chestiilor lor riscă că era un coleg al care zicea că nu înțeleg. A venit Cojan, frate, că Cojan nu trebuie să se treacă cu mașina, că uite la acolo vorbește cu toi și era întrebat cu Cojan, dar am luat și eu zic, după ce am analizat, ce dacă sunt termină nervos pe Cojan, deci... Importante ca moaștele. După aia 1997 de Timișoara. Acoperiți de fotul popular care a fost covoșitor și Du-te la voi, mă! Ce faci cu mașina aici? Nu de acord că treacă mașini prin parcare și prin parcarea asta de căcat. Deci aici stăm până mâine dimineață. Până mâine dimineață. Are cu mine fac o să vine pe nebani. Já filmada, você se descatente. Quando me vi, que não tem que ali, que ela fronteira. Făcută deja.